Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din podcastul Pe aripile drinkului. Astăzi avem o ediție focusată pe gin. Nu întâmplător l-avem alături pe Mihai Kirilov. Eu îl cunosc ca Gin Kiri. Și o să vedem ce înseamnă a fi un gin hunter. Așa te-am găsit în online. Am mai auzit termenul de ginfluencer. Nu aș vrea să abuzăm de el. Să abuzăm de el, corect. Și să vedem și cum e privit ginul în România, practic totul despre gin. Despre asta vorbim astăzi. Îl avem alături, cum vă ziceam, pe Mihai Kirilov, care e critic de film, eu recent am aflat, mea culpa, director artistic al TIFF-ului, corect, și cred eu cel mai mare colecționar de gin din România. Vă rog, scrieți în comentarii dacă știți pe altcineva, să-l chemăm și pe el. Cu siguranță trebuie să mai fie cineva acum. Ar trebui să fie, dar nu e declarat, nu e în online. Nu e în online. Da, unii se țin departe de online. Da, și e păcat că uite așa aflăm de hobby-uri sau pasiuni, nu știu cum să încadrăm, foarte interesante. Și cu asta zic să și începem să ne zici câteva cuvinte despre tine. Eu am făcut un short introduction, dar nu știu dacă am făcut introduction-ul potrivit. You have the floor. E cum trebuie. Păi nu, ai făcut introducerea potrivită, adică ginul la mine e un hobby. Adică e pur și simplu un hobby. Chiar vorbeam zilele trecute cu cineva care mă întreba: dar ai fost la cursuri, ai făcut? Zic, n-am făcut niciun curs, adică nu este ceva pe care vreau să-l fac cu agenda, în niciun fel. E ca un hobby unde eu vreau să descoper, eu vreau să încerc, eu vreau să mixez, eu vreau să experimentez. Adică nu vreau să instituționalizez absolut deloc hobby-ul ăsta, inclusiv povestea de Instagram. În momentul în care am început-o, eu nu sunt genul care sunt pe social media, eu nu sunt pe social media. Adică deci cu proiectul ești pe social media. Singura mea prezență pe social media este cea legată de gin, care este un soi de viață paralelă a mea, dacă vrei, n-are nicio legătură cu viața profesională. Oamenii tind să fie în social media cu viața lor profesională pentru că e o metodă de viralizare, promovare a lucrurilor pe care le faci și da, acolo ajungi cel mai ușor la cât mai mult public, iar în momentul în care am început toată povestea asta cu ginul. Asta era și întrebarea. De unde a început pasiunea? Mi se pare că e ok să o luăm de la început, să vedem de unde a început pasiunea pentru gin. Ai un moment marcant? Nu știu, a fost o experiență? Da, întotdeauna e un moment marcant. Adică întotdeauna e un moment din ăsta. Nu știu ce generație ești tu, adică nu cred că ești generația mea. Generația mea e aia de 90s kid. Nici măcar 90s, da, mă rog, adică 90s, generația studenți în anii 90, aia sunt care, dar am verificat-o apoi la diverse categorii de vârstă și mai toți au poveștile astea de grele, de alcoolizare din studenție. Majoritatea au iz de gin. Nu știu cum se face, adică... Vorbești referitor la generația ta sau la generația mea, la generațiile dinaintea mea, nu știu, într-un fel, ginul era o băutură foarte, cum să spun, prizată în studenție, da? Okay. Ginul. Și cu majoritatea cu care am vorbit, colegii mei, deci o să ajung la toată povestea asta cu cum m-am îndrăgostit de fapt de gin. În studenție beam gin mult, foarte mult și foarte prost în anii 90, ce gin găseai în România și ce pretenții aveai de fapt la alcool, și ce pretenții ai de la alcool când ești student, de fapt, așa. Și e genul ăla de băutură strict legată de un moment în timp care se și încheie în momentul ăla din timp se încheie. Adică în momentul în care s-a terminat studenția, am pus punct la toată nebunia cu ginul și practic nu am vrut să mai aud de el. Și asta e o chestie valabilă la majoritatea colegilor mei de generație. De fapt, toți au avut chiar o reacție adversă față de gin, pentru că, studenție, beție, gin, consumat prea mult, zile grele, mahmureli, nopți lungi și așa mai departe. Deci gin e ultimul lucru de care te puteai reapuca la un moment dat.
legând toată povestea de celălalt hobby al meu pe care l-am instituționalizat în timp, filmul, care iarăși este o chestie pe care nu am studiat-o niciun fel, nu am făcut electronică, telecomunicații, deci ceva politehnic complet, fără absolut nicio legătură nici cu lumea artistică, de fapt, dar pe care în timp e un hobby pe care l-am transformat într-un job, într-o profesie și astăzi sunt implicat în Festivalul de Film de la Cluj. Adică la un nivel chiar foarte înalt, aș spune eu. Da, mă rog, l-am început de când eram tiner și a ajuns. Înseamnă că am făcut o treabă bună, 23 de ani mai târziu suntem unde suntem. Felicitări cu ocazia asta. Suntem foarte happy cu lucrul ăsta, dar ăsta, da, a fost un hobby pe care l-am profesionalizat în timp și sigur, ca orice om care lucrează în film și care face un festival de film, asta înseamnă că merg în foarte multe festivaluri de film în lume, să mai furi o idee, să mai faci un schimb de experiențe, tu vii la mine, eu vin la tine, să mai vezi un film, te duci în Polonia, vezi filme poloneze pe care n-ai unde să le vezi, te duci în Croația, te duci în Spania și în momentul în care am reînceput să merg în Spania la un festival care avea să devină e în continuare festivalul meu favorit, festivalul de la San Sebastian din țara bască. Cred că s-a întâmplat asta prin 2017 sau 2016. Am reluat mersul în festivalul ăsta, care nu mai știu din ce motiv, la un moment dat l-am pus în stand-by. Și într-o seară acolo, mă rog, vezi filme, un festival într-un oraș foarte pictural, cu ocean, cu faimoasele pinchos, cu o selecție de film foarte bună, arhitectură, tot ce vrei. E festivalul meu favorit, mă simt minunat acolo. În momentul în care m-am întors, într-una din seri, după ce am văzut filme și așa mai departe, colegii mei îmi spun, hai să mergem la un gin. Și zic, gin? Doamne ferește, zic, ce va apuca cu ginul? Adică, cum? Păi aici în Spania este o instituție, zic, nu mai vreau să mai iau de gin, lasă-mă dracului în pace. Ce nu, că... Și i-am zis exact povestea pe care ți-am spus-o ție cu studenție. Zice, nu, băi, n-are nicio legătură, stai un pic, tu nu știi despre ce vorbești. Mergem la barul ăsta, era vorba de barul Dickens din San Sebastian, mă rog, bar vechi, cu tradiție, waiter și de ăștia old school. Și am fost la barul ăsta, un pahar de gin, 18 euro. Vorbim de 2017, nu? Vorbim de 2017. Ok. Și acolo am băut într-un pahar din ăsta... Copa Glass, da, așa. Copa Glass. Așa. Nordes, da? Ceea ce avem și astăzi. Ceea ce avem și acum, da. Și zic... Și bine, era o întreagă cultură, adică toți festivalierii mergeau acolo, asta era tradiția. În fine. Și zic, ok, te uitai la, chelnerii aia care făceau niște mișcări cu lămâia, mi se părea așa un pic prea sofisticat, un pic prea dura foarte mult să-ți facă ginul ăla. Că era așa o chestie... Și era un gin tonic. O artă, veneam de la un festival de artă, mergeam la un bar de artă, adică era o întreagă artă. Dincolo de toată povestea asta am zis, ok, hai să... Și ăla a fost momentul, știi, adică e ca și cum mi-am dat seama că de fapt n-am băut gin la viața mea. Ce am băut eu în studenție era, nu știu ce era, nu o să zic acum, dar n-avea absolut nicio legătură. Și ăsta practic a fost momentul și de fapt toată ritualizarea momentului, știi, de fapt de aia ăla a fost cârligul, știi, paharul, cupa, chelnerii, toată congregarea, tot get-togetherness-ul ăla care se creează în festivaluri, știi, când oamenii își termină filmele, se strâng undeva la o băutură bună, când încep să vorbești de filme, de viață, de drag, de lac, în fine. Deci ăla a fost momentul și zic, wow, zic, ok, pe de altă parte, stai un pic, 18 euro, e un lux un pic cam costisitor, știi? Da. Și apoi în seara următoare, ca să vezi de fapt cât de repede a mers totul, în seara următoare am mers la o petrecere de-a festivalului, care se întâmpla pe un soi de vapor de ăsta eșuat pe uscat, un soi de disco în formă de vapor,
pachet de ăsta, în fine, Gu-Bar, cred că ceva de genul ăsta îi spune, care era un gin party, da, cu pahare din astea, cu, iarăși, cu Nordes și cu alte ocazii cu care, în momentul în care începi, știi, adică îndrăgostirea a fost atât de zbang încât am început să întreb, stai, de unde îmi cumpăr și eu niște pahare, să-mi iau asta, Nordes, de unde se găsește? Mi-au zis, păi stai, boss, te duci la supermarket și îl găsești acolo. Și am avut surpriza, de fapt, văd că în supermarket în Spania sau în buticurile astea, băcăniile lor, unde se vând șuni și așa mai departe, au și ginuri și scoici și tot ce vrei, la un preț super ok. Adică mi-am dat seama că e, și evident să aflu că e toată cultura asta, tot noul val al culturii de gin în Spania, cum a E destul de puternic. Da, ăla era un moment în care au început să producă foarte mult. Adică Nordes a fost cumva într-un soi de avangardă și de atunci au început să apară tot soiul, să facă în toate zonele, că ăsta e un gin din Galicia, dar apoi au început toți, că e Barcelona, că este în sud, că e Cadiz, că nu știu, apoi am aflat din toate zonele, că de atunci am tot mers în Spania și evident că în orice regiune te duci, că acolo practic fiecare regiune vrea să aibă, știi, adică emulația a fost atât de mare, că practic nu există regiune în Spania care să nu aibă cel puțin 2-3 ginuri din zona respectivă. Din zona respectivă. Bun, și m-am dus la acel bar și am întrebat, zic, de unde? Pahare, nu știu de unde o să găsiți pahare. Că m-am uitat așa, zic, vreau să cumpăr. La un moment dat i-am să-l ia de la bar, zic, vreau și eu să-l iau acasă, zic, să-l am. Adică dacă tot încep să fac povestea asta, zic, să am și eu paharul potrivit. Nu, că nu se poate, că nu știu ce. Mă rog, finalmente am sfârșit prin a fura 3 pahare din barul ăla, că așa se întâmplă în viață. Am furat 3 pahare, mi-am cumpărat 2 sticle de gin, și miraculos paharele alea pe care le-am umplut cu când le pui în valiză ca să nu se spargă, normal că le umpli cu haine, șosete, cu șosetele și cu chiloții purtați ca să le compactizezi așa un pic, să nu se spargă în momentul în care se zdruncină valiza. Nu le-am spart, am niște pahare superbe, cel mai mișto pahare de gin pe care în continuare le am reușit să nu le sparg, pentru că sparg foarte des paharele astea când le spăl. Și primul lucru când am ajuns acasă am zis prietenilor mei apropiați, am zis, haideți la mine la un gin. Și toți au zis, gin? Făceai un fel de gin nights, de cine, chestii? Da, am zis, hai să... Mă rog, așa sunt, ăsta e genul meu, știu, adică descoper o chestie, îmi place, vreau ca și prietenii mei să o descopere și să le placă și lor. Și inițial m-am lovit de acela zid. Gin? Stai, că eu nu mai beau din facultate, să nu mai iau de gin. Și zic, stați mă, că nu e altceva. Și mă rog, ăla a fost începutul și practic în acele pahare spălate între timp, evident, frumos, pe care le am și astăzi. Evident că toți au fost în îndrăgostire la prima degustare. Și cineva în grupul ăla, în seara aia, mi-a zis, evident, era toată nebunia aia cu Instagram, au pozat, au tăguit, eu nu eram pe nicăieri. Și în fine au zis, nu, trebuie să facem o chestie de Instagram, gândește-te. Și zic, eu nu sunt pe Instagram, nu sunt pe social media, nu vreau să. Mi-a zis, nicio problemă, tu alegeți un nume și uite, mă ocup eu ți-o gestionez eu pagina, tu faci pozele, dacă ai chef, îmi place să fac poze, adică fac poze de mic. Și zic, bine, hai că fac poze, zic, dar nu vreau să intru în nebunia asta cu hashtag-uri, cu toate prostiile astea, zic, vreau să... În fine, și timp de un an, apoi am continuat să merg prin festivaluri, m-am reîntors în Spania. Dacă te uiți pagina mea de gin, primele poze sunt absolut lamentabile. Bine, într-un fel sunt foarte autentice, pentru că miros pasiunea, știi, de început, știi? Adică nu e nimic contrafăcut. Adică e paharul ăla pe care îl faci, se vede că nu intraserăm încă în fițoșenia pe care... Că, da, e un tip de fițoșenie în momentul pe care am înțeles-o ulterior, în momentul în care, după vreo 2 ani în care o foarte bună prietenă de-a mea, actrița Rodica Lazar, care era foarte prezentă pe Facebook, social media și așa mai departe, Instagram, mi-a zis să-ți gestionezi o pagină. Și mă rog, am ales Gin Chiri, nu foarte inventiv, pentru că nickname-ul meu de la numele meu este Chiri, plus Gin, în fine. Deci așa am ales chestia asta și vreme de 2 ani în care am mai
rafinat așa un pic pozele, eu îi le trimiteam, ea mi le trimitea înapoi prelucrate, filtrate, colorizate, mai știu eu ce, cu tagurile potrivite. În timp am început așa și eu, știi cum e pe social media, vrei, nu vrei, la un moment dat dacă faci pasul, te prinde. Te prinde firarea dracului, corect. asta este treaba, adică îți bagă mortul în casă, știi? Și Da. la un moment dat, după 2 ani, timp în care Asta înseamnă în 2019. Cam nu? așa ceva, Cam așa, da. ok. Timp în care deja aveam gin party-uri, în care i-am virusat practic pe toți colegii mei și o perioadă în care, în momentul în care mergeam mi-aduc aminte acum, în momentul în care mergeai în România în baruri în 2017 și cereai un gin tonic, Nu prea aveai opțiune, asta țin nu, minte. nu aveai opțiune, adică nu era Nord-Est, nici nu era în baruri Da. la vremea respectivă, adică era o noutate. Mi-aduc aminte când am venit în 2000, în anul următor am venit în Cluj, în timpul tifului și am zis partenerului nostru de la Dapino, i-am zis, băi, trebuie să... M-am dus, am luat de pe Eroilor de la E un liquor store acolo. liquor store-ul ăla unde am luat prima mea sticlă de Cubical sau cum se cheamă. Adică aveau niște ginuri, că intrasem deja în nebunia de cumpărături, căuta ginuri din toate părțile. Febrilitatea aia, o cunoști și tu, O de cunosc fapt, prea bine. prea bine, care roade la buzunar, pentru că ginurile bune, am aflat și eu cu ocazia asta, un gin bun costă. Și un gin mediu costă, de fapt, și mi-am dat seama care e ginul muncitoresc, bun, ginul mediu și ginul Premium, cum la premium cum e, și așa mai departe, da? Că începi să citești la un moment dat și mai departe. Și am fost la băiatul de la Dapino și am zis, uite, îmi cumpărasem o sticlă de Nord-Est, eram foarte fericit, era prima oară când am găsit eu în România Nord-Est, în București, nu găsisem. Până atunci, când mergeam în Spania, îmi luam invitații care veneau la TIF din Spania, știam că-s bolnav cu Nord-Est și mi-aduceau 2-3 sticle, pe care le beam în timpul tifului. Și am fost în seara la Adi de la Dapino și am zis, hai să gustăm ăsta. Evident că toți s-au virusat instantaneu și mi-a zis, trebuie să introducem băutura asta în meniu. Nu știu dacă ai fost vreodată la Dapino, dar ei au gin Kiri în meniu. Care este nu, asta nu știam. Deși am fost, nu m-am uitat. Adică asta mi s-a părut genial în momentul în care vezi pe factura aia lasagna, burrata... Și gin Kiri. Gin Kiri. Și nu la 18 euro. Cum? Și nu la 18 euro. Nu era la 18 euro, era la 45 de lei. Cât înseamnă asta? Era la 9 euro, la jumate. Da. Ok, mă rog, tot piperat pentru România, dar totul era gin Nord-Est, da? Cu o rețetă pe care o făcusem eu, dar era așa cumva în preistoria perioadei în care începusem să mă preocup cu adevărat de povestea asta de mixat, de ape tonice, că sigur, în momentul în care intri în toată nebunia asta, intri. Te duci down the rabbit hole foarte puternic. Și citești foarte mult, dar la fel, adică și care a fost chestia, mi-am dat seama că nu vreau să repet pattern-ul din zona filmului, adică a fost tot un hobby pe care l-am instituționalizat și ca orice chestie pe care o profesionalizezi, da, ea vine la pachet cu un anumit profil individual, cu o anumită disciplină, rigoare, reușite și frustrări, da? Pe când hobby-urile sunt niște chestii freestyle pe care le faci când nu vrei. ai aceleași așteptări. Nu ai așteptări, nu ai presiuni, nu ai nimic, adică este o chestie, rămâne epitomul hedonismului, da? Și am preferat să, în momentul în care mi-am dat seama, stai un pic, citești prea mult cărți de mixologie, te preocupi prea mult și am zis stop. Deja începusem, pagina mea începuse să crească în mod miraculos, să spun. Începusem să primesc cereri, îți trimit gin ca să-mi faci o poză, îți trimit aia, dar fă-ne și un filmuleț, da. Și zic, stai un pic, nu vreau să intru în chestia asta, adică nu e... Că mi-am dat seama că văzând, de fapt, și la tine chiar am văzut, știi, în momentul în care... Și am zis, stai un pic, nu vreau să intru, de fapt, în povestea asta, adică nu vreau să o monetizez, știi, știu că e atipic. Asta era și una dintre întrebări, dacă cumva ai avut colaborări plătite
până în moment de față? Adică ai avut un brand care, nu știu, pe lângă pachete de PR, ca așa le-am numit, care ok, îți trimiți și îmi faci o rețetă, dar poate ai avut și ceva plătit? Am avut tentative, chiar cei de la Nordes din Spania mi-au scris la un moment dat, pentru că erau interesați și de o asociere cu TIF-ul și erau foarte conștienți că Nordes în toți anii ăștia intrase destul de bine în România, penetrase destul de bine toate pachetele alea super mișto de pe Fine Store. Mi-am luat hurdubaia aia de 2 sticle cu 8 pahare geniale de acum 4 sau 5 ani, prima oară, adică aveau cele mai mișto chestii de promovare și de packaging și așa mai departe. O să spună lumea că m-a plătit, dar nu am avut nicio chestie de la... E pur și simplu, te-am nimerit fără să știu prea multe nimerit, da. Adică, dar nu știu, până la urmă n-a funcționat absolut deloc, nu mai știu din ce motive, dar e drept că nici eu n-am încurajat. Am avut diverse, cum să spun, invitații din astea, hai să facem ceva împreună și mi-am dat seama că nu știu, vreau să rămân liber, adică dacă descoper un gin, vreau să am libertatea de a-l expune gusta, cum e, expune, fără nicio presiune, fără... Așa, da, am mai primit de la ginuri noi în special, da? Adică sunt ginuri care apar, care probabil au dat peste pagina mea, le-au plăcut pozele, cred, și au zis vrem și noi o poză, atât. Adică nu bani, nu nimic. Îți trimitem o sticlă, 2 sticle, un accesoriu, mai știu eu ce. Deci doar la nivelul ăsta am funcționat și la fel și cu apele tonice. Și evident, un schimb contra schimb. Pe chestia de bani, de monetizare, nu am avut decât o singură colaborare cu HBO. În momentul în care au lansat serialul, cum se numea serialul, miniseria cu tipul de la Years and Years în rolul principal. Am un lapsus acum, în fine, cu anii 80, cu SIDA, mă rog, mi-aduc aminte la un moment dat și mi-au zis să fac un cocktail inspirat de toată frenezia aia, Pet Shop Boys, like anii 80, electro, nebunie, o chestie colorată și așa mai departe. Și să fac o poză, un story, tu știi mai bine decât mine, astea sunt hashtag-urile, ăștia-s banii, mie mi s-a părut pe bune, adică it can be a job. Că eu făceam, adică și în continuare, adică eu făceam din pură plăcere, adică nu am dar n-a fost suficient încât să mă viruseze, știi, direcția asta. Poate și pentru faptul că acea colaborare, până la urmă, grație faimoaselor algoritmuri pe care le cunoaștem, din nou, la fel de bine ale Instagramului, a fost lamentabilă. Pentru că în momentul în care pui hashtag-uri și așa mai departe, boții se sesizează și îți taie orice elan. Deci am avut niște vizualizări sub nivelul mării, impressions sub nivelul fix mării. când a fost o colaborare plătită. Exact. Când a fost toată povestea aia, deci de unde creștea și avea 2000, 3000 de like-uri, sute de mii de vizualizări și așa mai departe, aia a fost de câteva sute. Adică, în fine, aia e. Dar mi-am dat seama că, poate că nu e o idee bună. Am înțeles, știi ce înseamnă, de fapt, presiunea, știi? Pentru că e o loterie, adică nici social media, nici algoritmii ăștia nu mai sunt la fel de prietenoși ca acum. Nu. Și competiția e mult mai mare. Și competiția e mult mai mare, dar ce a fost mișto în toată povestea asta, de Instagram, așa ca să închid foarte frumos, deci nu am monetizat-o, nu am făcut parteneriate, nu am acceptat nicio invitație de colaborări și așa mai departe, da, am legat prietenii cu oamenii din această comunitate virtuală de gin, care, în momentul în care unul din ei vine în România, ne întâlnim, mă întreabă unde să merg să beau cel mai mișto gin, sau pe mesaje din astea, unii dintre ei între timp au aflat că uneori pe pagina aia de gin mai scap o postare cu tiful și cu filme și începem să discutăm și despre film, adică se creează îmi place foarte mult, de fapt, legătura reală care se poate stabili, niște oameni care împărtășesc un hobby virtual, dacă vrei, cum e ăsta. Ce tare! Mai am o curiozitate aici. Experiențele care nu-ți plac. Dai de un gin care, nu știu, l-ai luat că erai curios de packaging, ai citit de el.
și nu e o experiență bună. Îl postezi sau nu îl postezi? Sau rămâne la share-uit între prieteni? Te întâlnești cu prieteni și zici, băi, nu l-aș recomanda, oricum totul e foarte subiectiv, dar sunt curios ce se întâmplă. Nu-l postez. Am avut dar puțină experiență de tipul ăsta. Adică mi se pare că au fost foarte puține ginuri cu care nu am vibrat absolut, dar deloc. Și nu, evident că nu aveam de ce să le postez, pentru că nu... Și nici să le postez să spun, mamă, ce nașpa e ginul ăsta, chiar n-are niciun sens. Adică vreau ca pagina aia să fie așa un soi de sărbătoare, un soi de eye candy, odată pentru felul în care știu eu, aleg să-mi împopoțonez paharul sau să-l colorez sau să-mi exprim creativitatea și așa mai departe. Și să fie ceva care, adică să fie o chestie pozitivă, adică asta mi-am propus, să fie așa o sărbătoare a ginului. N-am de ce să pun, stați un pic, nu cumva să beți asta că e o travă, pentru că câți oameni atâtea gusturi, adică nu-mi place mie, dar chiar n-are absolut niciun sens. Sau dacă mie îmi place Nord, poate că altora nu să le placă, dar e pagina mea, sunt plezirurile mele, vrei să vii cu mine? Bine, nu, sunt sute de mii pe care îi poți urmări liniștit, adică e chestia democratică. Știu că, și bine că, uite, sunt atât de multe ginuri că și memoria îmi joacă feste. Am descoperit la un moment dat, nu știu, eram super fascinat de ideea asta de momentul în care intri în toată nebunia de infuzii. Am zis, mi se părea foarte sexy ideea unui gin cu șofran, nu știu de ce. Și în Veneția am cumpărat un gin italian, o sticlă superbă, totul minunat. Mamă, și când am băut primul pahar, deci mi-am zis să mă arunc de la etaj, adică ceva mai rău nu mi-am putut imagina că există, adică era ceva de farmacie, era ceva de groaznic. Adică, iarăși, groaznic. Asta e gustul meu, adică așa m-am raportat eu la el. Sticla aia o am în continuare acasă, o folosesc, de pildă, adică, dar nu în cocktailuri. Adică e genul de accesoriu pe care îl folosesc când gătesc. Adică un gin cu șofran e bun în momentul în care faci niște creveți la tigaie. Puțin îi stingi, e o aromă care dă foarte bine în... Adică încerc să... Dar în gin tonic, nici măcar nu ține de tonic. Adică nu cred că este un tonic care să poată să mă împrietenească cu ginul ăla. Și la fel am mai avut câteva experiențe preponderent cu ginuri franțuzești. Nu știu de ce, evit să generalizez, dar la urma urmei, și generalizările sunt bune, sau poate că n-am testat eu foarte multe ginuri franțuzești. Mi se pare că acolo este ceva, adică rafinamentul atât de tipic francezilor, nu știu cum naiba, dar nu se traduce în momentul în care vorbim de distilate. Și e ceva care le face mai aproape de parfumuri decât de băuturi. Ginurile franceze. Am senzația că beau parfum, nu știu de ce, la majoritatea. Și iarăși e o reacție care, dar la... Și atunci ca țară sau o zonă, ce zonă poți să zici așa, again, e o generalizare, produc ginuri pe gustul tău, ca țară? Că e mai ușor să numim o țară, sunt multe țări cu tradiții, chiar și Italia, Spania, Germania, Belgia. Da, inevitabil Anglia. Spania, că e nord-est și nord-est a creat o tradiție în Spania și evident un standard și foarte... și produc foarte mult. Adică ții cu greu pasul. Evident Anglia și tot spațiul saxon, să-l numim așa. Exact. Ce-am mai descoperit, asta pentru că am un abonament la o cutie de gin, faimoasele Secret Box. De la Flaviar sau ceva de genul? De la My Gin Way. Ok. Poate e de interes pentru alți colecționari. Care presupune o cutie de gin, fac niște chestii foarte mișto, dar e vorba numai despre gin italienesc. Și de cele mai multe ori vorba de ginuri noi, artizanale, small batch și așa mai departe. Am de vreo 3 ani abonamentul ăsta, sigur nu am zis să nu îl fac anual, îl fac o dată la 2 luni, adică îl plătesc o dată la 2 luni, deci practic 6 cutii pe an. Și sunt foarte mișto pentru că
împrietenesc cu un gin italianesc. De fapt, ce a făcut mișto toată industria asta de gin și toată nebunia asta este că a dat delir și la producătorii de ape tonice și de mixere și acolo se întâmplă, de fapt, foarte multe Asta era lucruri una dintre întrebări, dacă creative. contează foarte mult apa tonică sau e doar pretext să tot apară ape tonice premium, adică e doar marketing, chiar contează, că acum ai experimentat și tu foarte mult, unde e linia de mijloc, adică... Întotdeauna e o linie de mijloc. Totdeauna e o linie de mijloc pentru că, da, ar fi foarte simplu să spui hai mă, mai lasă-mă cu toate Nebunile apărute de... nebuniile. Știi, acum dacă vorbești cu spanioli, interesant că de fapt orice rafinare de tipul ăsta, hai ape tonice de 7000 de flavors, hai, uite, ce-mi place la Nordest este că nu a venit cu Nordest cu bănănuță, cu portocală, cu 7000 de flavor, este sticla asta, e... Da. This is it. Adică Asta nu e este rețeta. Hendrix 700, Adora, Neptunia, flavor nu știu de care, mă rog, foarte mișto și alea. Dar e o decizie de marketing, știi, care probabil vine din Vor să acapareze alte piețe, probabil. sau vor să preîntâmpine faptul că un om va atinge o anume sațietate, știi? Dar mie îmi place la Nordest faptul că, băi, ăștia suntem, cu asta defilăm, nu vrem capcane de marketing, hai că încă un flavor, că da, publicul, eu, mă știu pe mine, eu pun botul instantaneu la orice chestie nouă, adică eu sunt primul care își cumpără prima transgresiune de la original, în orice, în băuturi, în ape, că vreau să le încerc, mai ales dacă e ceva Dar mai care mult îmi dintr-o place. curiozitate, nu neapărat... Adică ce vreau să scot aici în evidență, că sunt ape tonice care probabil nu sunt vândute ca ultra premium, care sunt decente și bune de folosit în gin. Adică probabil contează, și eu sunt de părere personală că contează, dar văd și mult marketing agresiv, adică foarte mulți producători vor să, nu știu, să ia prea mult din felia asta de tortă, adică scot multe produse, nu e o mare diferență, că până la urmă e apă Nu e tonică. o mare diferență, dar știi cum e când îți dai seama că de fapt e ceva acolo în momentul în care chiar greșești combinația, știi? Da. Abia atunci îți dai seama că de fapt când combini un gin cu o anumită apă tonică, mă, și nu, îți dă cu omega virgulă, adică nu... Și atunci îți dai seama, băi, stai un pic, că poate e... Dar atunci îți dai de fapt seama de extremele în care se duce toată nebunia asta, că oamenii, mai ales cei care fac mixere, încearcă niște combinații din astea, pe hârtie sună senzațional, știi? Dar uneori nu sunt atât de în pahar, în momentul în care chimicul se pune pe treabă, nu iese ceva ce trebuie, știi? Și asta începusem să spun când vorbești cu... Am avut tot soiul de întâlniri cu spanioli, da, oameni din Spania, când le zic de gin, de nu știu ce, zice, hai lasă-mă cu copa, hai lasă-mă cu astea, unde este ginul tonic ăla în pahar Tom Collins adevărat, cu lămâie, ce atâtea brizbrizuri, ce atâtea nu știu ce, adică pentru că lumea asta funcționează așa, pentru că nebunia asta consumeristă funcționează așa, pentru că nebunia asta de marketing, hai să mai scoatem și aia, și aia, și aia, și te înnebunesc, la un moment dat tu vii și spui stop, Da. back to the, înapoi la origini, Da. back to square one, gin, apă tonică, pahar, plăcerea pură a băuturii. Și poate că undeva, cred că asta a fost inclusiv la mine, pentru că mi-am dat seama în momentul în care e o nebunie în momentul în care intri, vorbesc acum de pagina asta mea de Instagram, care te poate duce într-o obsesie, adică recunosc că aveam momente obsesionale și obsesionale nu pentru că, da, devii obsedat de like-uri și de nu știu ce. Și cine spune că nu e obsedat să primească like-uri minte. Te poate băga într-o zonă foarte, foarte otrăvită chestia asta, dar nu știu, intri în niște tripuri din asta care te îndepărtează de foarte multe ori de la esență, știi? Și te duci de dragul
de dragul de a face ceva ce n-a mai făcut nimeni, de dragul de a surprinde cu orice preț, de dragul de a fi tu vioara întâi sau de a fi mai cumoț. Până la urmă social media în zona asta ne-a dus, știi? Și ăsta este riscul și cred că ăsta a fost momentul în care anul trecut, deși, repet, continui să primesc gin box-ul, continui să beau gin, continui să mai postez pe story-uri când și când, ca să nu moară pagina de tot. Dar cred că ultima postare, pur și simplu, o poză și așa mai departe, e de acum un an. Da, deci de acum un an eu n-am mai postat nimic pe pagina aia, pentru că mi-am dat seama că da, mi-au scăzut follower și în fine nu sufăr din cauza asta, dar mi-am dat seama că am nevoie de un soi de pauză ca să nu știu, ca să mai intemperez nebunia și obsesia. Și pentru că într-adevăr momente în care te duceai, mă duceam la culcare și mă gândeam ce garnici să fac mâine, știi? Și e nebunit, adică acum ajunsesem să petrec uneori și 6 ore ca să fac un garnici și am zis, really? Și după atâtea ore de nebunie și experimentat, care îi zice că e cel mai bun duo pe care l-ai găsit tu? Mă refer și brand de gin și brand de apă tonică. Un duo care, nu știu, nu dă greș. Un duo care nu dă greș este ce bem noi aici cu un Indian tonic. Ok. Se zice că un gin cum e Nord-Estul, că e un pic mai floral și vine din distilat de struguri, dacă nu mă înșel eu, și se simte un pic. Da. L-ai duce cu apă tonică indian. Da, nu i-aș băga 7000 de flavors, 7000 de lucruri cu apă, cu castraveți sau cu... Deși eu le-am încercat, adică evident în momentul în care intri în toată nebunia asta, da, experimentez și adică 90% din cocktailurile pe care le-am postat pe pagina mea sunt experimente, adică eu n-am făcut lucrurile by the book. Am ratat foarte mult, evident, le-am postat doar pe alea care mi s-a părut că au ieșit, că nu vreau să dau gherle și să-i pun pe oameni pe tripuri greșite, că toți mă întreabă, mai zi-mi, că uneori uitam să postez rețeta, alte ori și primeam mesaje, dă-ne rețeta și acum dacă nu mi-a ieșit bine, n-aveam de ce să le dau. Pregătire formală sau ești autodidact? Nu, autodidact, n-am făcut nicio pregătire formală. Am fost la tot soiul de chestii de genul, vorbeam zilele trecute, îmi spunea cineva, cunoști pe cutare care... Zic, nu-l cunosc, dar toată povestea asta cu jumbușlucurile pe care oamenii le fac la bar și nu știu, pe mine mă calcă pe nervi. Adică sunt fascinat, dar mă calcă pe nervi pentru că eu nu voi putea niciodată să le fac, știi? E ca la magie și magia în general mă fascinează, dar îmi vine să-i calc în picioare pe oamenii aia pentru că nu știu cum dracului reușesc să mă prostească. La fel și cu oamenii ăștia pe la spate, cu aia. Adică sunt fascinat, dar apoi am un moment de ăsta, știi, așa de luciditate în care zic, boss, băutura aia tot în paharul ajunge, oricâte mișcări ai face, nu devine nici mai bună, nici mai spartă, nici mai nimic, adică e, sigur, e show. Că sunt un om care vine din zona de festival de film și știu ce înseamnă to put up a good show, că lucrez cu filme și cu un public care trebuie să vină la filmele alea, deci la rândul meu trebuie să put up a good show. Finalmente înțeleg lucrurile alea, dar nu e pentru mine toată povestea aia, dar încerc să țin pasul și ca să, apropo de toată povestea asta, nu știu dacă știi, că de fapt toate lumile astea se întâlnesc, lumea asta a filmului, profesia mea de fapt, TIFF-ul și ce se întâmplă săptămâna asta la Cluj și nebunia asta personală cu ginul pe care am reușit să o transmit inclusiv colegilor mei de la TIFF și lui Tudor Giurgiu și lui Tudor Giurgiu care a nebunit și el cu ginul și lui Cristi Hordilă care e director executiv al festivalului și asta face că în mijlocul TIFF-ului, miercuri, uite să vii mâine seară la TIFF, avem o tradiție, am început-o în joacă acum 4 ani, în care, și atipică în peisajul festivalier internațional, tu nu o să găsești nicăieri un festival în care bordul festivalului, că-i președintele, că-i director artistic, că-i executivul, că nu știu ce, se așează în spatele unui bar și fac ginuri la o petrecere a festivalului pentru sute de invitați.
avându-i pe băieții de la Casativ, de la Vizuin, care de regulă ei ne fac ginurile, avându-i pe post de asistenți, ei ne taie garnișurile, ei ne aduc tonicele, ei ne schimbă muștiucul de la sticla de gin. Când se termină, e o seară foarte fun, dar mi-aduc aminte în primul an când am făcut-o, am stat 4 ore nemișcați de la un bar și mi-am dat seama din nou, știi, că te gândești, bă, hobby-urile astea de fapt sunt bune pentru că la un moment dat când te plictisești de ce faci tu în viață, îi poți da un twist din ăsta de profesie și să-l transformi în ceva din care chiar să faci bani. Și în prima seară, când am făcut petrecerea asta din joacă, stat 4 ore la acel bar și cu Tudor și cu Cristi, am mixat, nu știu câte 300 de cocktail, nu știu câte 30 ceva de sticle de gin s-au dus pentru nu știu câte sute de invitații. A doua zi eram la pat cu febră musculară, adică nu mi-am dat seama ce înseamnă să stai, să fii concentrat, să nu greșești. E foarte comic pentru că colegii mei îmi spun, astea-s ginurile, mi-au zis și ieri, mâine avem astea-s ginurile, așteptăm rețetele pentru ele, cu ce apă tonică și ce garniș să fie la fiecare. Deci ăsta am stat acum pe creier că trebuie să le trimit combinațiile pentru mâine seară, pentru că fiecare din noi va avea un gin diferit. Dar mi-am dat seama că nu cred că o să ajung vreodată la bar să fac chestia asta for a living, pentru că e mai bine să rămân așa ca hobby și din când în când să ieși așa un pic în decor, să-ți testezi limitele. De fapt, nici măcar nu e o testare de limite, pentru că alcoolul și toate experiențele astea sunt, de fapt, niște jocuri sociale care menită să-i apropie pe oameni și, repet, asta e ce mi-a plăcut. Toată comunitatea de gin pe care am creat-o cu pagina asta, nu monetizare sau mai știu eu ce, și la TIF faptul că, într-adevăr, toată această virusare e, de fapt, făcută pentru niște oameni care să se îndrăgostească la rândul lor de ginul ăsta și să avem practic un liant, un extra liant care să ne condimenteze conversațiile, dacă vrei. Foarte frumos spus. Ai atins acum niște puncte și chiar coincid cu niște întrebări pe care le am. E vorba de consumul de gin în România. Prima ar fi dacă crezi că încă e asociat mai mult cu, să zic, cu sexul feminin. Am auzit chestia asta și am pățit, mai ales când au apărut aceste pahare și tot felul de garnișuri. Și o zic și a doua, pentru că cumva sunt conectate și e legat de ce spuneai înainte. Crezi că consumul de gin e mai prezent în mediul artistic, cultural, decât în alte medii? Mă refer strict la România, spațiul românesc. Poți să spui chiar și experiențe din străinătate, de fapt, de ce nu? În străinătate lucrurile stau cu totul și cu totul diferit. Adică chiar și dacă e să mă întorc la toată povestea cu Spania, în Spania ginul este, mă rog, ginul tonic, așa cum e perceput acolo, este o băutură de tip aperitiv pe care o beau preponderent, nu oameni tineri, oameni de la o anumită vârstă până spre foarte mult. Adică dar sigur, poate că e un spațiu atipic, adică că e o cultură diferită. Adică acolo oamenii în vârstă, nu poți compara cu oamenii în vârstă din România. Tu acolo ai old ladies, super smart dressed și așa mai departe, care ies la ora 6 după masă cu tovarășele la un pahar de gin tonic la o terasă, ceea ce nu o să vezi niciodată în România. Din păcate, și acolo am observat într-adevăr, adică nu este, în Spania nu este neapărat o băutură de tineret. Adică e băutura unui segment mai înaintat în vârstă, adică vine la pachet așa cu un soi de sofisticare, dar care nu o face neapărat o băutură feminină, adică nu mi se pare că e o băutură pentru genul feminin și întorcându-mă în România, nu mi se pare că e o băutură fără gen. Și dacă ai putea crede, știu eu că toată nebunia asta de ginuri infuzate cu zmeură, mai dulcișoare, mai nu știu ce, sunt făcute
un anume gen de public, sex de public, iarăși este o greșeală. Adică mi se pare că e o asumpție care nu mai are nicio legătură cu lumea reală, mai ales astăzi, în vremurile noastre în care totul este atât de... Dar, într-adevăr, ce observ, și asta se vede de fapt cu ochiul liber, una era România de acum 5 ani și știi ce se găsea în supermarketuri, în băcănii, în liquor store-uri, în magazine online, ca baruri, ofertele din bar, și știi ce se întâmplă astăzi, știu ce se întâmplă în Cluj, de când facem TIF-ul, da. Adică inclusiv în Cluj deja ai o mare varietate. O mare varietate și găsești foarte multe. Exact, și crâșme care au un unghi foarte, foarte, foarte pronunțat poate mai mult pe gin decât pe alte băuturi. Adică am observat aici, în momentul în care te uiți la long drinks, pe gin ai o mega ofertă. Pe alte tării, not so much. Da. Adică este ceva care, într-adevăr, a luat o mare amploare în București. Există, nu știu dacă voi aici aveți de pildă un bar de gin, pur și simplu. Un bar de gin, nu e în Cluj, cum e Ginoteca din București, da. Care e foarte mișto. Adică eu recomand tuturor Ginoteca din București pentru că e greu să îți asumi, monopolul unei tării. Da. Dar, pe de altă parte, asta te face să fii extraordinar de creativ. Adică combinații și să integrezi toate categoriile de public, inclusiv ăla care, cum să spun, că sunt oameni cărora nu le place ginul, știi? Da. Dar dacă știi ce gin să-i dai și în ce combinație să-i dai, în funcție de cât de creativ ești, poți ajunge la el. Da, și mi se pare că e o provocare, într-adevăr, să îți asumi monopolul unei tării, cum fac ăștia de la Ginoteca. Și de fiecare când merg acolo, te super nișezi, adică este... Și să rămâi în continuare, cum să spun, după 4 sau 5 ani de când au toată povestea asta, că merg periodic pe la ei. Băieții sunt adorabili, sunt super autentici, sunt fără plasă de siguranță în toată nebunia asta, super creativ, mor după ginurile calde, fierbinți pe care le fac. Zilele trecute am fost aici când am zis că mă durea un pic gâtul și am zis vreau o băutură pe bază de gin, dar caldă, fierbinte. Putem să-ți facem un vin fiert. Zic, nu mulțumesc, nu vreau vin fiert. Deci, adică se duc în niște zone din astea foarte, foarte asumate și cred în momentul de față că e singurul din București care își menține, de fapt... S-au băgat cel mai puternic în efectiv ce înseamnă gin culture, dacă ar fi să vorbim. Da, exact. Și, merg la masă, vorbesc și așa mai departe și nu cu aroganța aia a șefului de Michelin care merge la masă și îți povestește de-a fi rapăr fiecare frunzuliță cum potențează fiecare gram de carne de la tine din farfurie. Adică oamenii sunt super cool. După cum, într-adevăr, am observat și multe crâșme care și-au însușit, de fapt, chestia asta cu ginul, fără să aibă habar, de fapt, doar pentru că e o modă și știu că e trendy, hai să avem și noi, dar te duci acolo și ginul, de fapt, nu are niciun gust. Adică sună frumos combinațiile pe hârtie și pare foarte simplu, de fapt, să faci. Inclusiv prieteni de-ai mei îmi spun, nu știu cum dracului le faci, că fac exact cum faci tu, dar nu este așa de bun, știi? Asta mă duce la încă o întrebare pe care am, că spuneai de partea aceasta că e un trend. Și eu cred că e un trend și va mai fi câțiva ani, dar cum crezi că va fi viitorul ginului în România? Avem deja 3 branduri de gin românesc și probabil să apară mai multe. Cum crezi că o să evolueze ginul în România în viitor? Păi mie mi se pare că se mișcă foarte încet, adică faptul că în mai puțin de 7 ani, de fapt, dintr-o țară în care atunci când mergeai la o crâșmă și spuneai gin tonic, primeai un beefeater cu effervescens, și unde suntem astăzi, mi se pare că industria de alcool din România s-a mișcat foarte încet, adică
intervalul ăsta ar fi trebuit să apară cel puțin 20 de branduri de gin și cred că abia le poți număra pe degetele de la o mână. Adică există o inerție. Țin minte că citeam la un moment dat, când apăruse primul Caspers, când citeam niște interviuri în care, din care am înțeles că inclusiv legislația era de așa natură încât legal ei nu aveau cum să numească ceea ce făceau, ceea ce produceau, pentru că e produs din soc și legislația europeană. Da, adică era o chestie din asta, o birocrație și o aiureală, un kafkianism din ăsta în care, fiind un gin foarte bun, dar și poate că fiind primul despre care a început așa să se vorbească, poate că a existat tendința de a-i da un pic mai mult credit decât... Dar asta și pentru că nu aveai cu ce să-l compari. Corect, da. Nu pentru că dacă... E ca în filme, adică nu poate România să facă 3 filme care să ia premii și tu să spui că ai o industrie. Nu, trebuie să faci vreo 300 de filme, să iei tot 3 filme, să mai numeri și câți spectatori și vânzări faci, abia apoi tragi o linie și vezi faci niște comparații reale, tragi o concluzie dacă acolo e industrie, care-i profitul, care e vizibilitatea, care e impactul și mai departe. La noi, faptul că apare un nou gin românesc la un an și 7 luni, mi se pare un ritm foarte... Dar, repet, din nou, nu știu de fapt care sunt piedicile, sunt convins că ele există, piedicile legale. Piedicile de... Dar ai spune că cererea există pe piață pentru gin. Cererea există pentru tot, de fapt. Și tu ai mijloacele să îți promovezi produsul. Pentru că dacă ai un Aviation, ți se pare un gin excepțional? Nu, este un gin mediu, da? Dar la pachet cu Ryan Reynolds, zbang, adică este mult mai sus și ca follower, și ca vânzări, și ca tot ce vrei tu, decât în Nord-Est. Da? Adică tu ai mijloace să faci un... Sigur, important este să ai un gin bun. Da. De aici putem vorbi, dar la noi lucrurile s-au mișcat foarte, foarte, foarte lent, dar mi se pare că ce s-a produs în intervalul ăsta de timp mare, adică sunt niște ginuri mai bune decât mă așteptam. Deci le-ai testat pe toate ginurile românești, mă gândesc, sau încă n-ai apucat? Le-am testat pe toate. Pe unele nu mi le-am cumpărat pe toate, aproape pe toate, pe unele le-am testat în restaurante. Și ai spune că sunt bune ca produs? Adică nu să le ducem în altă zonă, dar sunt curios de un Cel feedback. violet de la Măgura Zanfirei mi l-am cumpărat de 3-4 ori. Adică mi se pare că plus că eram în perioada aia în care intrasem în nebunia de cocktailuri, de mixuri și mi se pare, dincolo de faptul că este minunat ca gin tonic simplu, dar în cocktailuri, adică este o mină de aur dacă vrei să faci niște cocktailuri așa complet nebunești, cu alte tipuri de alcool, cu mixere, și nu doar pentru faptul că este cu culoare schimbătoare, da. nu doar ăla este trucul, dar este ceva, conținutul. Da, adică toată și îmi place și designul, adică mi se pare foarte profi, de fapt. Mi se pare foarte, foarte, foarte bine, foarte, foarte profi. Mi s-a părut chiar, nici nu mai știu cum l-am descoperit. Eu nu scriu niciodată la oameni, trimite și mie chestii de genul ăsta, n-am avut... I-am postat de câteva ori pentru că mi s-a părut super inviting. Adică mi se pare și că la unele, de pildă la Caspers, când a apărut, m-am chinuit să mă gândesc în ce combinație ar putea să funcționeze dincolo de ginul tonic. E și foarte atipic, fiind din soc, se simte foarte puternic socul. Și e tare, e un gin tare, adică nu știu, sau cel puțin așa l-am perceput eu. Adică
posibilitățile de a-l combina sunt mult mai reduse sau poate n-am avut o creativitatea necesară. În schimb, la Măgura Zanfirei mi se pare că sky's the limit, nu știu, și practic tot ce am făcut, cele mai nebune și cu ghimbir și cu lavandă și cu folosind toate combinațiile posibile, rare ori am ratat ceva. Adică mi se pare, sigur că la urmă e ca în cinema, de fapt, nimeni nu inventează roata. Da. Adică un film de astăzi pot spune că e o combinație din ăla și ăla făcute la 1900 toamnă. La fel și cu Măgura Zanfirei, fără a știrbi absolut nimic din merite sau din calități și așa mai departe. Dar, sigur, înainte de el a fost un iluzionist care are aproape toate ingredientele și seamănă ca și concept, da. Tot Da. e acolo, știi? Dar este foarte mișto că e produs cât mai aproape de... Adică nu e un copycat palid și... Da, și cam toate. De asta te întrebam ce părere ai despre... Avem și câteva aici, despre ginurile românești, pentru că au luat premii bune la concursul de profil internaționale și cumva... Asta am văzut, cred că a meritat așteptarea. Asta am văzut, din nou, nu știu cum e, iarăși compar cu filmele, inevitabil. Sigur, da. În băuturi, verdictele sunt mult mai științifice, da? Sau poate că nu, pentru că, din nou, gustul e o chestie foarte personală, nu? Adică ce-mi place mie, nu-ți place ție. Da. Deci nu e nicio... Adică, au anumite standarde pe care exact, trebuie să le un mix de obiectiv, e un cocktail, dacă vrei, de obiectivitate cu subiectivitate, da? Dar juriile, știm cu toții că au o doză de subiectivitate, adică și la filme, a luat cu tare film, păi nu sunt de acord, era altul mai bun, adică toată lumea o să-ți spună. Poate că și la genuri e la fel, dar sigur, orice recunoaștere este importantă pentru vizibilitatea, pentru vânzări, pentru absolut orice, pentru awareness. Și mă uit la asta, adică e o garanție e validat aproape de cineva. 100% a unei calități. Nu zic că este o garanție 100% a unei calități, pentru că mi s-a întâmplat să văd filme sinistre premiate cu trofee supreme. Deci am întotdeauna niște rezerve, mai ales atunci când, da, vorbim de artă și, de fapt, distilatul în sine e o artă, adică e o chestie... Alchimie. E o alchimie, da, adică nu e o rețetă de... Nu e ca și cum mai face aspirina, în care știi câte grame, miligrame, procente din ce substanțe trebuie să pui. Nu. E trial and error până găsești numărul de aur, combinația de aur. Bun, mai aveam două întrebări așa mai personale și o să încep cu prima. Câte sticle ai în colecția personală? Sau ai pierdut șirul? Măi, în colecția personală, cred că le-am numărat o singură dată. Erau peste 100. Nu am foarte multe, dacă vrei, țin cont de faptul că le și beau, nu le păstrez să mă uit la ele, că doar nu să mă îngrop cu ele. Dar și uneori le păstrez pe sticlele goale, dar la un moment dat și am intrat pe toate site-urile astea, știi, de recycling creativ, că mai faci o veioză, că mai faci un suport de lumânare, că mai faci un nu știu ce. Mă rog, când trăiești în 28 de metri pătrați, e greu să câte veioze poți să-ți faci din sticle de gin și câte lumânări poți să-ți faci din chestia asta. Și uneori le păstrez. La un moment dat m-am văzut că aveam vreo 20 de sticle de Nordes. Mi s-a rupt inima, le-am aruncat, că nu pot să-mi fac castel din ele. Adică și știu că mâine o să mai am încă o sticlă nouă. Cel mai probabil. Adică, inevitabil. Nu știu cum se pot recicla, habar n-am, că sunt niște sticle superbe, adică da, chiar sunt. Și asta mi-aș dori să le pot recicla, le mai dau la unii alții. Fă-ți și tu un suport de lumânare, fă-ți și tu o chestie din asta, în fine. Chestia e că nu am uitat, mă uitam la asta altă, o am avut și eu. Nu am unde să-l pun, dar ce
în momentul în care au început să mi se strângă sticlele de gin, pentru că, așa, cu toții începem de mici și întâi le punem pe o măsuță, apoi le punem sub măsuță, apoi le punem și pe un raft, apoi mai le punem și pe lada patului, de la capul patului. Și apoi vine un moment în care zici, bă, dar chiar nu poți să stai cu sticlele în toată casa, vine cineva la tine și zice, băi, da. Da, you have a problem. Și singura soluție pe care am putut-o găsi, și asta am și postat-o la un moment dat la începuturile prezenței mele pe Instagram, știu că am intrat într-un challenge, știi că sunt foarte populare. Da. E o ginfluenceriță din Marea Britanie care face Gin a Day May. Adică are un program din ăsta în luna mai, zilnic, o temă, o poză cu un gin. Deci de la 1 până la 31 mai, teme. Cocktail, sustenabilitate, bar, infuzie, un soi de 31 de hashtag-uri în relație cu ginul, care tu trebuie să le reflexi printr-o fotografie. O singură dată am făcut asta, într-adevăr, mi s-a părut super challenging, da, într-adevăr, adică borderline obsession, pentru că te trezeai și știai că trebuie să postezi în ziua aia, poza aia, dar am făcut, într-adevăr, într-un an, și unul era cabinetul tău de gin. Zic, n-am cabinet, că n-am. Și în disperare de cauză am zis totuși ce să postez eu în ziua aia, că nu pot să pun o măsuță unde, mă rog, cum erau toate împrăștiate prin casă. Și m-am trezit așa frumos de dimineață și am zis, ca orice om, pot lipsi multe lucruri din casa noastră, dar o bibliotecă are tot omul, da? Cu cărți. Da. Ăla a fost momentul în care am zis, ok, viața este prea scurtă ca să citești o carte de 2 ori. Cărțile bune, nu mor cu ele, din nou le dai la prieteni sau le-ai citit, le dai la anticariat. Și ăla a fost momentul în care jumătate din biblioteca mea s-a dus în saci și în locul cărților, printre cărți, au apărut aici o sticlă, acolo o sticlă, peste 3 cărți din colecția cutare, cărțile așa, iarăși o sticlă în spate. Și am postat biblioteca mea de gin. Ai bifat challenge-ul. Nu, dar am numit așa, biblioteca de gin, ceea ce mi s-a părut chestie care a fost foarte tare, pentru că mi-am dat seama că nimeni nu făcuse chestia asta, că oamenii ori aveau spațiu în casă, ori... Acel cărucior. Nu știu, eu am făcut-o din... Exact, căruciorul. Eu am făcut-o din... Și în continuare am chestia asta. E, într-adevăr, un coșmar în momentul în care trebuie să ștergi praful. Cărțile le mai ștergi cu puful, dar sticlele absorb mult, știu și eu din proprie absorb mult mai mult praf. Absorb praf și este și o chestie de lipiciozitate, pentru că nu e suficient să... Da. Trebuie să le ștergi cu șervețel umed. În fine, e complicat. Dar am... ginurile mele sunt în bibliotecă și pe măsură ce colecția crește, mai dispar niște cărți, mai duc niște cărți la anticaria, pentru că de fiecare zic că cartea asta o păstrez, că poate o să o mai citesc. Nu, cartea asta o păstrez, nu o să o mai citesc, dar îmi place de mor. Știi cum ne agățăm de lucruri în general în viață, că ne agățăm, asta e. Adică și mie îmi plac cărțile, am o relație foarte sentimentală cu cărțile. Da, vin niște momente în care trebuie să fii realist și în care trebuie să renunți la niște lucruri. Și da, am anual moment în care din biblioteca mai dispar niște cărți ca să apară niște sticle. Și ce sticla care ți-a plăcut cel mai mult, adică sigur o să o păstrezi, nu o să o arunci, ca și design? Sigur ai ceva foarte special, pentru că vedem în partea aceasta de producători de gin chiar se investește în sticlă. Sticla cea mai special, mă rog, sunt mai multe, dar sigura care îmi vine e apropiată de, și întâmplător, nu întâmplător, de fapt și aroma, consistența și mai departe din nord-est e similară, e Adamus. Adică Adamus mi se pare că are o sticlă senzațională. Adică sunt portughez, dacă nu mă portughez, da, Adamus, sticla albă, rectangulară, cu dopul ăla de plută tăiat oblic, adică
are clasă. Adică e o sticlă cu clasă. Tot așa pe model ceramic. Adică e o sticlă spectaculoasă. E o sticlă într-adevăr spectaculoasă și o am. Goală, dar o am. Super. Ne apropiem de final și noi avem o tradiție. Am pornit de fapt o tradiție. Avem câteva întrebări. Noi avem de fapt un grup online de băutori predominant de gin, nu întâmplător. Și acolo noi comunicăm ce invitat o să vină și dacă ei au curiozități. Că până la urmă e vorba despre publicul general. Noi asta vrem cu proiectul nostru, să dăm cât mai multe informații. N-aș vrea să zic să educăm pentru că e mult spus. Și ei au venit cu câteva întrebări. Aoleu. Sunt flash questions, adică răspunsurile pot să fie destul de scurte. Dar, durează puțin, don't worry, n-au pus chestii foarte grele. Prima întrebare. Top 3 cocktailuri pe bază de gin care îți plac la nebunie? Basil Smash, Mor. Din cele... Să nu fie gin tonic, cocktailuri, Nu, adică... nu, Da. Din cele, cum să spun, consacrate. Da. Apoi am un... Deci putem să le reluăm încă o dată, să fim siguri că... Basil Smash-ul. Ok, primul, Basil Smash. Primul, da. Apoi am unul pe care l-am făcut eu, care este un twist la Basil Smash, dar cu pepene. Wow. Pe care nu l-am văzut pe nicăieri, dar nu știu, în fiecare vară îl fac și toți prietenii mei sunt înnebuniți după el. Și unul tradițional, adică unul existent care să... Poate din cele clasice, nu știu, Negroni, Tom Collins. Nu vreau eu să dau idei, dar... Nu neapărat. Și de ce? Pentru că are și oare legătură cu faptul că a fost un moment în care am încercat să nu intru în teoria lucrurilor și am încercat să experimentez. Dar într-adevăr am povestea asta cu Basil Smash-ul, care e un cocktail consacrat. De aici m-am dus la povestea asta cu pepenele și, nu știu, al treilea din zona consacrată. Nu, uite, chiar nu știu. Probabil ceva din ce am făcut. Ok. Eu. Adică nu am așa un... Avem două, e topul de două, e ok. Locație cu gin bun din București. Am zis, Ginoteca. Corect. Locație cu gin bun din Cluj. Locația cu gin bun din Cluj, Casativ. Adică Vizuin, practic. Vizuin, da, Vizuin. Ok. Un pairing gastronomic pentru gin. Adică, practic, un pairing gastronomic. Ceva de mâncat care se potrivește foarte bine cu un gin tonic. Aici, mă rog, mă întorc la San Sebastian, Pinchos, locul în care m-am îndrăgostit eu de gin și, de fapt, în momentul în care merg la San Sebastian, că merg anual la festival, în momentul în care ajung acolo, mă duc la crâșma mea favorită, unde îmi iau un pahar de gin tonic gigantic cu o porție de pimientos del Padron. Mai omorât astăzi. Miroase a concediu. Ok. Un pairing cultural pentru gin. Poate să fie un film sau o piesă muzicală. Cu ce ai savurat tu ca recomandare, nu știu, un gin tonic? Nu te așteptai. Nu, mă gândesc că... cu niște filme foarte vorbite. Adică cu filme... Îți dau un exemplu de... Ieri am avut la TIFF un film care mie îmi place de mor și un film vechi și l-am readus, l-am programat la TIFF, fiind curios dacă își va găsi un public, un film de acum 40 de ani. Și un film conversație care se întâmplă într-un bar newyorkez între doi oameni care vorbesc câte în lună și stele despre toate lucrurile care îi despart și mi se pare că genul ăsta de film, conversație,
E cumva My Dinner with Andre? My Dinner with Andre, exact. Genul ăsta de conversație de mix între frivolitate și elitism, dacă vrei, cam Da. Se cam asta e potrivește. și în paharul ăsta, da. Wow, mulțumim. Și mai avem una. Dacă ai face un film despre gin, cum s-ar numi și în ce limbă ar fi filmul? Ar fi în spaniolă filmul. Și cum s-ar numi filmul? Oricum neapărat ceva cu Ginebra, că nu știu, mi se pare că sună a tenebra. Adică n-aș folosi englezismul de la gin, aș folosi spaniolismul de la gin, care este Ginebra, pentru că mi se pare că ceva de groază, așa, nu știu, că apropie de tenebras. Nu pot să vin cu un titlu acum, știi cât de greu e să găsești titluri de filme. Că sunt oameni care au filmul și încă nu i-au dat gata și nu i-au găsit titlul. Da, cunoaștem. De la noi cam atâta. Dacă vrei să transmiți ceva publicului nostru, o recomandare, un sfat, nu știu, ceva gânduri personale. Da, aș transmite opusul, nu știu ce reguli ai de bună practică. Nu am. Știu că la povestea cu alcool se zice că consumul dăunează, nu știu ce. Eu o să, celor care încă nu s-au îndrăgostit de gin sau încă mai au, știu eu, reticențe și așa mai departe, doar o să le spun că beția cu gin nu există. Nu știu, prietenii mei îmi spun, beau 3, 4, 5 pahare, ginurile pe care le faci tu și sunt într-o formă de euforie care nu are absolut nicio legătură cu beția. Deci este o formă foarte... E un catalizator foarte safe de euforie. E foarte interesant ce spui, că unul din invitații noștri viitori despre asta va vorbi. Cumva vorbim despre consumul de alcool și el are o părere că consumul de alcool, chiar dacă e alcoolul în sine e o travă, medical vorbind, potențează creativitatea și noi ar trebui să învățăm să bem ca niște artiști sau ca niște, să zic, o elită intelectuală. Și e foarte interesant că ai punctat asta fără să știi că el o să vină și se face o continuare. Dar mai e ceva, uite că apropo de Nordest, un mic truc pe care tot așa l-am învățat, pentru că într-adevăr, în momentul în care bei în Spania și te întorci acasă, știi ce spuneam mai devreme, că cum se face că tu îl faci, eu fac la fel și nu iese. Da, nici mie nu mi iese așa cum le iese lor din Spania în momentul în care am băut prima oară și sunt secrete mai mici, mai mari, mai evidente, mai ascunse, mai cum vrei tu. Dar la gin este foarte, foarte important și tu în România de fapt nu găsești nicăieri. E foarte important cubul de gheață. Cuburile de gheață pe care le găsești în România sunt foarte mici. Pentru că ginul nu e o băutură pe care să o bei se savurează. Adică o mai lași. Pentru că it's a long drink, deci e de presupus că o bei în jumătate de oră, în 45 de minute. Dacă tu ai niște cuburi atletica, ales niște cuburi care în 5 minute s-au dus. De aici poate vine și chestia asta că nu ne îmbătăm, normal că se diluează. În Spania, tu de fapt, în momentul în care ei spun în Spania că punem 8 cuburi, sunt 8 cuburi gigantice. Și stai cu paharul ăla, cu acele 8 cuburi gigantice. E o greutate deja la mână. Dar sunt imense, adică un cub e imens. Cubul ăla se topește în mult timp și practic menține alcoolul în... Da, gheața chiar e importantă. E foarte important pentru că, da, poate retrag, de la 6 ginuri în Spania cu cuburile alea, nu garantez, dar în ce direcție, în ce zonă te poți duce, dar la... Da, deci gheața, culmea, știi, că ceva atât de insignifiant, apa în forma ei solidă, e de fapt lucrul cel mai important la un pahar de gin tonic. Cu siguranță sfaturile vor fi apreciate. Mihai, îți mulțumim cu ocazia asta că ne-ai acceptat invitația și că ai venit să povestim despre gin, care și la mine e o mare dragoste. Și cu ocazia asta vreau să mulțumesc și celor de la IBS, International Brand Store, pentru că
ne-au adus un gin să degustăm și fără să știe și fără ca eu să știu, a fost și unul pe gustul tău, chiar unul dintre favorite, pe cum spuneai. Dacă te uitai pe pagina mea, ai fi văzut că uneori mai scris M-am uitat, acolo. dar n-ai mai postat de un an. N-am mai postat, dar într-adevăr, nu, și e mortal, adică inclusiv pe pagina Nordes oficială, câteva din pozele mele cu cocktailuri Nordes sunt preluate. Uneori au uitat să mă tăguiască, dar mă rog, nu contează. O să le transmit, să știi că și mai nou am o linie de comunicare cu ei. Adică și o să legislația în zona asta este atât de eluzivă încât eu sunt fericit dacă... Super. Îți mulțumim și un cincin. Să fie. Așa, pe ultima... Da. Am avut spor față de tine. Corect. Gracias. Ca să vorbim în...